Salutare tuturor și Skin Life. Astăzi suntem din nou aici pe casa noastră. Adică am făcut casa pe episod când ați văzut voi. Astăzi vreau să vă arăt aici. Ia uitați ce am făcut. V-am zis pe episod ce am făcut aici. Am făcut polițaiul. Și ia uitați cât e fain arată. Bă, cred că tot același. Da. Hai să vă zic că aici totul a să fie un copiciar și a să fac ca și cum era pe episod mai de mult timp. Hai să mai mergem undeva mai... Da, voi este timpul să fie lumina. Și cred că nu e mai sau... Ok, nu. Și că știu că aici ceva foarte fain aici, dar nu știu ce. Adică Skin Life. Mamă, uite ce vecinii mei aici. Bă, uite ce vecini fain am eu, bă. Salut, băieți, bă, salut, vecinii mei. Toți din Skin Life. Nu ce să ai. Bă, dar nu căcași. Salut totul ce veți aici, dar voi acum cred că... Da, e tot. Hello, what is like? Bă, că am un problem, mi s-a plecat asta. Mă, ce? Deci nu mai vine linia acum. Uite ce fain e, bă, de ce nu pun sunetul ăsta, mă? Ai, cu aici. Și bă, nu, că ce fain. Aici, mamă, uite. Totul aici. Mă, ce căută aici? Hai să mergem înapoi acum. Da. Ăla pe ăsta aici. Cred că acum mergem aici la ăsta aici. Ia uitați cum am... Ia uitați aici. Bă, cum am zis voi acum pe acolo, pe episod, că să fac aici înapoi polițaiul. Este chiar aici, și înapoi am făcut. Acum nu o să mai zic sau copii, o să zic salutare tuturor și Skin Live acum. O să fie typing eu că pot să pot, da. Am fost eu, ai văd că mai zic mica. Cam asta este, cam asta e episodul copii. Dacă e episodul cu Skin Live, ne multe și ce copii. Și poți pa.